Membrii Partidului Mișcarea Populară au fost în acest weekend în toate zonele municipiului Drobeta-Turnu Severin. Alături mereu de severineni, candidații partidului la alegerile parlamentare din data de 6 decembrie își propun proiecte importante pentru dezvoltarea orașului nostru. Discuțiile constructive cu cetățenii nu au lipsit nici în acest weekend. Membrii Partidului Mișcarea Populară a luat la pas toate zonele din municipiul Drobeta-Turnu Severin. Cunoscută ca fiind o persoană foarte implicată, dornică de a restarta clasa politică din județul nostru, președintele PMP Mehedinți Ramona Cupă vine cu soluții noi și concrete, printre care încurajarea inițiativei private privind asistența medicală în mediul rural, dar și acordarea a 5 zile libere anual pentru părinții din familii monoparentale. Venim în fața severinenilor cu oameni care știu de ce vor să ajungă în Parlamentul României. Partidul Mișcarea Populară este singurul partid care și-a asumat public eliminarea pensiilor politicienilor și reducerea numărului la 300 de parlamentari. Eu, Ramona Cupă, susțin indexarea pensiilor cu rata inflației plus 50% din creșterea salariului minim pe economie. Mai departe, susțin încurajarea inițiativei private de a avea asistență medicală în mediul rural. Asta înseamnă că toți oamenii din mediul rural să beneficieze de asistență medicală. Susțin acordarea de 5 zile pe an concediu suplimentar pentru familiile monoparentale. Rog toți severinenii pe 6 decembrie să voteze Partidul Mișcarea Populară, Mișcăm Mehedințul și votăm poziția 2 pe buletinul de vot. Candidatul PMP Florin Gagea pentru funcția de senator în Parlamentul României își dorește să contribuie la îmbunătățirea nivelului de trai al mehedințenilor. Ce-mi doresc eu într-un viitor mandat ca senator al județului Mehedinți ar fi continuarea lucrărilor la autostrada A6, finalizarea celor 271 de kilometri ce leagă Lugojul de Calafat. Astfel, la finalul lucrărilor, A6 va face parte din coridorul 4 pan-european. Se va face pe fonduri europene nerambursabile. În caz că voi ieși senator al județului Mehedinți, mi-aș dori să activez în Comisia de Transporturi, acolo de unde o să pot pune accentul pe aceste lucrări pe care CNR-ul le face în România. Și candidatul PMP la Camera Deputaților își propune să aducă bunăstare în rândul mehedințenilor, venind cu idei concrete în sistemul educațional. Eu, în calitate de candidat la Camera Deputaților, doresc să susțin o reformă în legea învățământului cu privire la materia educație fizică și sport. Bineînțeles, doresc să susțin aplicarea articolului 79 din legea sportului, care spune că trebuie toate bazele sportive să fie funcționale și dată doresc și asocierea cluburilor sportive școlare și a liceelor cu program sportiv cu autoritățile locale, astfel încât autoritățile locale să le asigure acestora din urmă logistica necesară, infrastructura și tot ce ține de buna desfășurare a activității acestora. Oamenii apreciază atitudinea candidaților PMP, aceștia dau dovadă de interes și implicare în rezolvarea problemelor locuitorilor județului nostru și cu siguranță pe 6 decembrie, Partidul Mișcarea Populară va confirma trendul ascendent pe care se află.